să țineți cont de fiecare dată. Dacă pacientul cumva vă întreabă că sunteți siguri că această tehnică îi va vindeca, atunci puteți să procedați așa cum obișnuiesc eu să procedez cu asemenea pacienți, că întotdeauna le desenez un cerc. Desenez un cerc pe care îl împart în 3 și le spun întotdeauna, aceasta este sănătatea, 100%, deci procesul nostru de însănătoșire, dar să știți că aici o treime este din partea dumneavoastră, ceea ce reușiți ca să faceți pentru a vă vindeca, conform sfaturilor, conform la ceea ce citiți, cât de mult vă conștientizați, cât de mult se schimbă stilul de viață, da? Asta este tema de casă al pacientului. O treime depinde de mine și eu doresc ca să vă ajut cu întreaga treime, dar o treime depinde de bunul Dumnezeu, conștiința universală, Akasha, spuneți-i cum doriți la această treime pe care nu o stăpânim noi, da? Eu spun de cele mai multe ori, este de la bunul Dumnezeu. Vindecarea întotdeauna vine de la bunul Dumnezeu.